Fiecare are câte o poveste. Nu o stăm acum de poveștile astea, că ne apucă dimineața, dar mi-aduc aminte de fiecare. Nu, poate să povestesc una, dar este mult. Deci unul dintre cântecele cele mai dragi reprezintă lună nouă, pe care eu l-am făcut datorită versurilor pe care le-a spus mama mea când eram mici, cei trei frați la țară, și era luna ca secerea pe cer, noaptea, printre stele, ne dădea repede un bănuț, de obicei de metal, și spunea, nu vă uitați acum la lună. Și numai după ce vă dau bănuțul, ne dădea bănuțul, închinați-vă la lună și spuneți, lună, lună, lună nouă, taie pâinea în două, ție jumătate, mie sănătate și să învăț carte. E, de la aceste versuri, eu când mergeam cu fata mea, cu Ileana, care avea până într-un an, cu landou, de la o stație la alta de troleibuz, de la Lânării, Șincai și până la Budapesta, așa mergeam în fiecare noapte, că lucram la un atelier fotografic, de aceea mă pricep la poză și la lumini și tot ce înseamnă legat de poză și de chipul omului, cum să-l pui în valoare. Vedeam tot timpul luna, când era ca secerea, lună nouă, până ajungea lună plină, rotundă. Și a o lună, lună după lună, o vară întreagă. Și odată mi-a zis, dar stai puțin, ce ar fi să fac eu un cântec care să fie această legătură între lună și copilul meu, care îl duc cu căruciorul. Și au ieșit așa, a doua strofă. Lună, lună plină, coboară în grădină, razele țeanină pe flori de sulfină, împletind cunună, cunună de flori, de la sărbători, și făm legănoțul, leagă-n un pruncuțu. Lai, lai, lai și lui, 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 puișorul mamei pui, leagă-n-ul sufletului, bucuria omului. Și este cel mai drag cântec al meu, pentru că este făcut așa de mine. Și așa fiecare are povestea lui.